Noul cod rutier adoptat de guvern și publicat în monitorul oficial prevede o serie de modificări, printre care și cea care se referă la amendarea șoferilor care sunt prinși cu mașina murdară. Mai exact, din 27 februarie, românii care conduc un autoturism care nu are curate parbrizul, luneta și geamurile laterale ale autovehiculului, tractorului agricol sau forestier, dacă prin aceasta se restrânge sau se estompează vizibilitatea în timpul mersului, riscă să fie amendați de polițiștii rutieri cu amenzi cuprinse între 870 și 1160 de lei. Doar că legea nu dă niciun detaliu în plus, așa că fiecare polițist va trebui să decidă cât de murdar înseamnă prea murdar. De altfel, nu este singura schimbare din codul rutier care lasă loc de interpretare și nedumerește pe șoferi.